Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi discutăm despre ce spune procurorul Curții Penale Internaționale despre perspectivele arestării lui Vladimir Putin și despre cum operațiunea din Kursk a împiedicat o nouă ofensivă rusească în Ucraina. Actualizez și hărțile cu evoluțiile fronturilor din Ucraina prezentate de către analiștii de la Deep State și Institutul pentru Studiul Războiului și vi le prezint la finalul materialului. Procurorul Curții Penale Internaționale, Karim Khan, a vorbit despre perspectivele liderului Vladimir Putin, liderului rus, de a se prezenta în fața instanței, amintind în același timp de tribunal pentru fosta Iugoslavie. Există exemple care arată că dacă cineva face ceea ce își dorește, folosind puterea, nu limitată de o responsabilitate superioară, spațiul lui de manevră se îngustează, spune Khan într-un interviu acordat BBC. Potrivit procurorului, partea ucraineană i-a cerut să efectueze o anchetă asupra acțiunilor Rusiei încă din 2021, când s-a întâlnit cu procurorul general al Ucrainei. Dar la acel moment a spus că curtea nu avea resursele pentru asta și el însuși avea o mulțime de alte responsabilități, deoarece cu puțin timp înainte de călătoria sa în Ucraina, tocmai își preluase postul. În plus, a spus procurorul, nu credea că Putin va îndrăzni să invadeze Ucraina. Dar când a făcut-o, am decis că totul era absolut evident și ar trebui să începem o anchetă. M-am dus la locul evenimentelor, iar când auzi poveștile, mărturiile, vezi distrugerea, auzi declarațiile diferiților oameni, inclusiv declarațiile lui Putin și Maria Lvova-Belova, nu a fost dificil să se aplice toată strictețea legii. Săptămâna aceasta, președintele rus a vizitat Mongolia, unde ar fi trebuit să fie arestat, dar în schimb a fost întâmpinat cu un covor roșu. Karim Khan a asigurat că Mongolia va trebui să explice de ce a ignorat ordinul curții. Procesul de negociere la nivel de instanță este în desfășurare. Judecătorii pot da recomandări în cazul în care există o lipsă de cooperare, dar nu vreau să prezic nimic, pentru că acum chestiunea se rezolvă între judecători și guvernul Mongoliei. Întrebat dacă crede că Putin va ajunge vreodată să fie judecat la Haga, Khan a spus, citând din fosta Iugoslavie, oamenii au râs când tribunalul pentru fosta Iugoslavie a cerut mandate de arestare pentru Karadzic și Mladic, ca să nu mai vorbim de Milosevic. Pentru Sierra Leone a emis un mandat de arestare pentru fostul președinte Charles Taylor. Ziua 926 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 6 septembrie 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 622.720 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1170 de militari, 7 tancuri, 9 blindate de luptă, 20 de piese de artilerie și câte un lansator de rachete și un sistem antiaerian. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Armata Federației Ruse plănuia să lanseze o nouă ofensivă pe teritoriul Ucrainei din regiunea Kursk înainte de începerea operațiunii de acolo de către forțele ucrainene. Acest lucru a fost declarat de către comandantul șef al forțelor armate ale Ucrainei, generalul Oleksandr Syrskyi, într-un interviu pentru CNN. În plus, generalul consideră că operațiunea din regiunea Kursk este reușită. Acest lucru a redus amenințarea unui atac inamic. L-am împiedicat. Am mutat ostilitățile pe teritoriul inamicului pentru ca și el să simtă ceea ce simțim noi în fiecare zi, a spus Oleksandr Syrskyi. De asemenea, comandantul șef al forțelor armate ale Ucrainei a vorbit despre principalele obiective ale operațiunii Kursk.
În special, împiedică Rusia să folosească regiunea Kursk ca trambulină pentru o nouă ofensivă, distrage atenția forțelor Moscovei din alte zone, creează o zonă de securitate și împiedică bombardarea obiectivelor civile peste graniță, capturează prizonieri de război și ridică moralul ucrainenilor, a trupelor și a țării în general. Potrivit generalului, Moscova a trimis zeci de mii de soldați, inclusiv unele dintre cele mai bune unități aeroportate ale sale în zona Kursk. Alexander Sârski a mai menționat că inamicul are un avantaj în aviație, în rachete, în artilerie, în cantitatea de muniție și forțele combatante, în tancuri și vehicule de luptă de infanterie. În același timp, el a adăugat că faptul că Rusia are un astfel de avantaj material a forțat Ucraina să devină mai inteligentă și mai eficientă în război. Nu putem lupta ca ei, așa că trebuie să folosim în primul rând cea mai eficientă abordare, să ne aplicăm forțele și mijloacele cu utilizarea maximă a caracteristicilor terenului, structurilor inginerești și de asemenea să folosim avantajul tehnic. Mai spune Sârski. El a remarcat în special programul promițător de drone ucrainene și alte arme interne de înaltă tehnologie. Președintele Ucrainei a subliniat și el că în fiecare zi a operațiunii de la Kursk demonstrăm lumii că Rusia poate pierde acest război. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.